rugă pentru fii. Aveți copii și cât vă bucurați, îi creșteți cum puteți și voi mai bine, de tensiuni, de grijuri îi cruțați, să aibă o viață așa cum se cuvine. Ce aveți mai bun, pe masă e pentru ei. Deși mi-e greu, ei masă nu au goală. Când alții vin din urmă mititei, iubirea le-a împărțiți la toți, egală. Le dăruiți din anii cei mai frumoși, zidiți-mi ei a voastră tinerețe, vă bucurați să crească sănătoși și înspre Dumnezeu le dați povețe, cu nume dragi, adesi alintați și vă înțelegeți fără de cuvinte, genunchii împreună vi plecați și vă rugați Cerescului Părinte să pună în ei dumnezeiesc al toi, ce pentru veșnicie să rodească, se nasc a doua oară nu din voi, ci din voința lui dumnezeiască. Dați apoi la școală pe copii să ajungă bine, să învețe carte și tot la școli și apoi la meserii, copiii voștri vi se duc departe și uită ochii mamei cei trudiți și uită sărutarea aspra tatei, dar vai, țin minte de au fost pedepsiți pentru neascultare ori păcate și când cresc mari, copiii înascuns trăiesc cum nu i-ați învățat vreodată, nu se sfie să pună în răspuns greșeli ce le-au luat viața întreagă. E adevărat, răsplată nu doriți de la copii, dar tot înjiți odată să vină ziua când să-i auziți, cerându-vă iertare înlăcrimată și îngenunchind alături de voi, să vă rugați din nou ca altădată, sculându-se din rugăciune noi, cu viața pentru Domnul consacrată. Dar clipa întârzie, zdrobiți părinții pentru fii stau în picioare și îngenunchind ei singuri umiliți, în locul lor cer Domnului iertare. O, sidul cel dintre părinți și fii, dărâmă-l, Doamne, când e cu putință, căci nu-i decât o cale spre vecii, un plâns amar și adâncă pocăință. Nu-i Dumnezeu să ceară să fim sfinți și Dumnezeu să îngăduie păcatul, un dom mai demodat pentru părinți, iar pentru fii, cu firea lor, un altul. Și dacă se adâncește pe pământ prăpastia între aceste generații, să nu se întâmple aceasta în cortul sfânt, acolo unde se adună frații, destule lovituri primim de sus, de jos, din jur și atâtea din afară, fie ca în casa Domnului Iisus să fie armonia cea mai rară, iar când se va împlini cum așteptăm, să vii din nou în slavă și în mărire,